Direct spre țintă, spre lumină, dar prin iubirea lui cea vie, aduce Domnul, zise Nină. De multe ori ieșiți din luptă, intrăm în valul îngrijorării, atunci prin firea pământească, iar se ridică valul mării. Dar Dumnezeu din cer trimite un sfat ceresc, o apă vie, și în iubirea dată în Domnul, lumină în drumul spre împărăție. În lume sunt mai multe căi, călcând pe urme creștinești, dar fiecare miez al lor cuprinde lucruri pământești. Nu fiecare zi din an ce-i rânduit a fi o sărbătoare, religiile de pe pământ n-aduc din ceruri îndurare. Și câte slujbe, ritualuri, le face nume omenirea, n-aduc din ceruri îndurare, nici nu indică mântuirea. Dar care-i țelul principal, urmat de sfinți jos pe pământ, a sufletului mântuire, pe cale să ajungă sfânt? Ca să vorbim de mântuire, trimite Domnul al său cuvânt și ne vorbește prin iubire care e drumul pe pământ. Întâi e pusă pocăința, acesta-i primul său cuvânt, rostit de Domnul nostru, redând din cer statutul sfânt, lăsând tot răul la o parte și începând cu fapte bune, am început doar pocăința, trasând doar sensul căii bune, căutând mereu să împlinim al Bibliei ceresc cuvânt, intrăm adânc în pocăință și încheiem un legământ. Când am ajuns noi la botez, botezul e un legământ ce leagă sufletul de cerul, de Tatăl, Fiul, Duhul Sfânt. Dar nu rămâne doar atât, Domnul Iisus ne-a poruncit tot ce v-am spus eu pe pământ, să învățați ce-au depozit. Ce-a spus Iisus pe acest pământ e mult, noi nu putem descrie, dar Duhul Sfânt ce ni l-a dat ne învață drumul veșniciei. De ne sfințim prin harul său, primim din ceruri îndurare, lumina sfântă, sfatul său, ne ține sigur pe cărare. Și care e statutul sfânt de cetățean al cerului, care sunt actele cerești pe calea adevărului? Întâi e pusă pocăința și urmează legământul, făcut de om aici în apă, dându-și pe veci consimțământul. Apoi urmează Duhul Sfânt, ce-l cerem, că ce-l ne-a promis. El va lucra în noi ce-i sfânt și vom zbura spre paradis. Iar când prin Duhul Sfânt trimite din ceruri sfaturi pentru noi, ne învață calea sa spre ceruri, primim direct a lui cuvinte. Urmăm mereu un drum de jertfă, călindu-ne din foc în foc, prin încercare, suferință, primim botezul său cu foc, căci focul mistuie tot răul și arde a firii rădăcini, ne curăță de vechea cale, de-a îngrijorării mărăcini. Din foc ieșim biruitori, curați, mai albi decât zăpada, începe lupta de sfințire, prin care strălucește viața. Atunci rămâne siguranța, pusă de Domnul, biruința, și clocotește în har ființa, curată, plină de credință. Intră talanții în negoți și osteneala mântuirii, mărește dragostea în foc și arde dorul veșniciei. Căci dragostea lucrează tot și strălucește sus în ceruri, și casa veșnică din slavă, prin dăruire în decorul. Căci viața sfântă e decorată cu ore în harul rugăciunii, ce strălucesc cerești insigne pe hainele desăvârșirii. Orice lucrare ce cu jertfă, sudoare, luptă, stârguință, o facem astăzi pe cărare, cu dragoste și cu credință. În cerul totu-i scris, așteaptă a răsplătirii zi senină, când ziua pe pământ apune, iar se încheie o nouă filă. Și cartea de aducere aminte, ea strânge totul ce ai făcut, și faptele neprihănirii, și răul care l-ai făcut. Căci de la sfat la învățătură, până la trăirea în adevăr, este o creștere în Domnul, ce-i răsplătită sus în cer. Viața în adevăr e harul, clasificat ca îndurare, veșnica răsplătire în cerul, s-o cerem de la Domnul.
iar astăzi să ne cântărim ce greutate avem de slavă. Suntem biruitori prin har sau la pământ suntem trântiți și să primim cerescul sfat ce ne dă astăzi din iubire ca să avem parte cu el în slavă, în desăvârșire. Amin. Amin.